Bună ziua, vrus mutritori și bine venit nica noară la altă modeti. Numele meu este Alexandra Adam și mi hârsesc cu multul tora seara că o am oaspită, Andreea Popescu. Bine venit și Andreea! Bună seara, bine vă aflai! Andreea bănează Elveția de mulți ani, de vreo 8 ani, așa, de la anul 2012, bănează Zürich. Și Andreea lucrează de Takeda, care este un emburlăchi face parte de Big Pharma, care vă zic că lucrează totuți mutrește de hitripseri, hăpchi, șahtări lucri, ama la un nivel la una scară mult înaltă. Prota, Andreea, zănă-mi ți-a dar tiniti Takeda. Ți este lucrul la tău. Bună seara! Mine nu și-o hăt faimoasă și tătea este una mare tinie de ca să zburăsc cu voi tăra seara. Tita Cheda știu așa un soi de om ce lucrează anamisa de informatică, de calculatoare, de sistemele informatice și partea de finanțe. Tu, divizia, tu partea lor, are ca obiectiv. Ți faci tutti hitrili. Tutti fabrițile, tutti sunt acățate tu una divizie și tu divizia tea are un departament de finanțe, de părați și acel departament lipsește să lucrează cu calculatoare. Lucrul meu este să mutresc ca toate aceste sisteme informatice, să ne veghini și cu toți oamenii cu care lucrez să-și mutrească de lucruri. Așa ne-am anamisa. Ți învițai mine este și inginer, programatoare și apoi tot învițai și mi apreciai de finanțe. Asta îmi pare mult umșați de sești prota că ești anamisa de dau lumi ți para nu sa că se scutorna, nu? Partea de informatică cu sisteme, cu ingineri, cu cafiuni cum lucrează, cum și știi lucrurile și ți mira chiar de informatică și viziunea lui, mutrita lui ți va să dară și de la altă parte îmburlechea, partea de business. Ei mutresc păraței și tot nu avem șacăi cu ingineri, cu programatori, ți zic, mine eu feci, ulodăraia ești lucruri și omul de la îmbărăcii să ți nu-i bunici, că e verde, nu-i roșii și are un minus. Aici sunt lucruri cu care ne le alumtăm și cu aici a crescut în mine tu zânati, de o hârhii. Tora, iniham ca manzeană, nu zburăm de buiei, că nu-i roșii, că e verde, ama tot acos și-o duți zborul. Este mult ușat să dar un apunti, anamisa le dau lumea cât ținu și-o duc aici și îndesăște-ne un lucru ți mi-a rămas tu minte și îmi păru mult bun și vahia este și una urnimii tăție ține mutrescu vah, că aestul este un lucru ți nu poate ca nu ară stulia un robot, un calculator, un program, că ți-a dar tini să zburăști să M cu un departamentul, M cu alantul, să zburăști să M cu inginer, M cu ațelții, tu ți lipsești ei sata cu părazii. Asta este un lucru care ai ananghi de om, nu de robot. Și noi lipsești să ne minduim niham când o alizem una cali și să poate peste 2, 3 ani, 4 ținții, 6 dații, ca zânata ținu alapsim, sibă adrată de un robot. Și că asta este un urnimie bună de la tine, să mutrești să desi zânata ta poți să o dar altul robot. Așa mi mindui și mine, că de-o hârhiră părinților noștri lucrează. A câța ună zânati și putea iasă tu pensii, tot de la locul acel, va creștea tu lucra lor, tot acel lucru va făcea, cam mult, cam atoanant. Noi bănăm tu altă lume, tu altă ietă, tora. Lipsește stiminduiești, acați calea istă. Cum va hibă calea istă peste 10 ani, peste 5 ani, mutrim tora că are a maxi mașini, numai ta are șofer. Voi să-mi dar șofer de autobuz, de ți va hibă,
ți lucrezi peste 5 ani. Stăteam și mi minduiam că eu suleau, că eu sneg, ca să nu mi-aflu, voi zăcariși roboți, ți scriu cod, ți scriu programii, roboți fac alți roboți. Că eu sneg mini și în iarăși hare, nu poți să că fu maș una pofa se ti mult minduit, în iarăși hare ți fac, când tot n-a avut doar aici să fac oamenii să achicăsească, schibă simfona, cu toate că ne-a avut hare să tu și mi mindui, că eu va sneg. Mini minduiesc, și după ce am citit că toate aceste zânățile, profesiile, ți sunt namisa de dau domenii, ți nu sunt tot înaună soi, ți lipsește să acață, să se apriducă de pe una limbă pe alaltă, ca să lipsește să lucrează de adun, sunt buni tihinitori. Dar apoi tu ți lucrează cu omul, cu empatia, cu toate aceste vărăoară, va hibă tehnologii, ți vali, cum zic mine, vali aducă înapoi, vali facă-te noi, tu în 30 de ani minduiesc că nu ninga, căldura este de om. Asta lucru nu poate să la doar Nica, nu poate să la doar un program, un Amaxi, Nica nu poate... Nu poți mi minduiesc că ți un psiholog, ți va zburăși cu un robot. Tațea a cât ai calea istă și de când a hârhii feci consultanță și mi-au hare. E mult îmșat că dusești să apriduți de pe o limbă pe alantă, a că zburăți idia limbă. Nu e asta și pare că idia limba de un expert care știe mult ghini să dar programare, poate să nu hibă idia limbă ți oare un om care lucrează cu păradi și care are altă minduită. Că ca fiecare altul sinfer, ca fiecare altul lucru să dar. Tamam. Aici și aici o aducesc mini pe cheala mea când zburăsc catevaroară cu, dacă nu știu cum zice, avocat pe limba noastră. Nimeni nu știu, vă ajută careva de comentarii ca să știți cum zice la avocat și care să aveți să ne băgați întrebările și nu eu voi le bag ale Andreea. Zburăși catevaroară cu văr avocat și englezește asta. Deci tu te zboarele, băgate una după alantă, nu ati că se va zăcă. Dar ți-aminduiesc că și oamenii de finanții, când au un programator, neg tot așa. Deci, avocat e dichigor. Mult îmșat. Mult îmșat. Am învățat un zbor nou. N-are hare mai este și că tu nu are zori, că nu ți pistusesc cu oamenii, atâția cât am bitisit, eram tu, dipo așa, mini fui acel inginer, ți nu era găsit de finanțe, și deci e bileau. Și apoi, când v-a pistusit că mine ați găsesc ți-dățeți, și tu dau nili 17 awații, mi-a cățai de feci și una calificare pe finanțe. Tot ca să le-am dauli, ca, știi, când zburăsc cu aici de la finanțe, dăc mine și eu management accountant, cu aceile dăc mine programatoare, tot un om. Care vă zic că tine adrași prota Universitatea București, automatică și calculatoare, care vă zic programe de informatică, tuți astea de computer, de calculator, tu te știu să la dar. Ama tricu chirolul și ca fioară aprucheaș și nicațiva. Totăna căftai și mi-nduiesc că ca fi aduți înapoi cu lumea este, ți tu ți-alexeaște și lipseaște să înveți. Căftai ca fi 3, 4, 5 ani, îți vezi, ți-av dăgai mine, ți-am avdaptă mine la omul ca hiu, că te iune, hiu pe calea bună. Și prota oară mi duci către PR și comunicare.
mi-a avut multă hari facultatea, nu o felesivă oare. Că minduia mini, nu tot bana va voi programez, niari care mult să zburesc, maș mini cu calculatorul nu va duce mult gini. Și apoi, când vizui, acățai să lucrezi dit facultate și acățai de lucrai tu în îmbărlăchit, în companie. Și acolo, prota oară, mi-aduci mini că tu ți-l învițai tu sculia de la Politehnică, sunt bunii, ama lumea, nu mai știi că să știți zburăți. Și ți-am dus la ASE, faci un master la ASE și de acolo cât ai lucru, nești cătă consultanță, vă ți ani faci consultanță, alăgai mult tutută Europa, micturam acasă, ca fi sâmbătă și dumănică, eram cu taifa mea și așa învițai mult. Fu mult, e lucru mult, mă și înveți, că ai apufusești de intri tu companii, tu că ai altă soi să te angajezi, este mult mai greu. Avui tihia de lucrai cu BMW, avui tihia de lucrai cu ca unul și ca tata și mama are un cadru cu mine țin Cupa Campionilor Europeni. Aveam un proiect la UEFA, nu știu cum să zic Cupa Campionilor Europeni. Îmi pare că vă lăsăm așa cupa... Hai să o lăsăm așa. Hai să zicem și pe englezește, poate, pe anglicește, poate în englezăște care va așa și. Aveam un proiect la UEFA și era unții așterzea nu e arină? De pulbere. Așterzea de pulbere cupele, ca să vă minduiți, ți zănat avea omațel. Îți bat jucători țăli întregi ca să bagă mâna pe el și el ca să-i zău la șterge de pulbere. Și mă tream așa și mi ciuduseam. Nu treaște la mine și zice, nu vrei să țăi. Zășghine, nu vrei să-ți fac un cadru. Am un cadru cu aceste cupă, ți a mei doi părinți sunt mult pirifani cu el. Fac și alte lucruri, numai și cu companiile sportive. Mai mult lucrai cu aceste digitrii. Găsește-ne cadra și Business Tech Consulting, care va zică urnipsari, ti îmburlăcli, ți lucrează tu ți ține de tehnologie. Găsește-ne mult umșat, că este niheam zori, că acel ți-a consulting, ți-a urnipsari, are doi afindicați, are doi boss, doi șefi, care va zică un este îmburlăchea ti care lucrează, ama defterlu este muștirălu, este clientul, customer. Și cum era scris aia, ești doi afindicați, ești doi boss? Ți-a dat, cum a dat să si efăristusiți doi? Ca toată bana mea, Ana mi s-a de dau sinferă. Izori și lipsește să te minduiești toată ții în sinferare un, ții sinferare alantul, cum să le aduni de adun, că moștiriu va spultească cât cam puțin și să amintă cât cam mult, pe de la altă parte, acel ți te pultește pe tine, de unde ai ca să-i mă spărață, el va vinzi cât cam mult, lipsește, îți dai cât cam puțin, spultească cât cam mult. Și este, mine pot să că nu ne-a avut multă hari lucrul aici, că nu-i, aici să-mi dau sinferuri că nu para poți le aduni de adun, cu toate că noi rămâni avem doar aici și aveam mulți ți făcea astări negocieri. Păzare, faci păzare. Făceam păzare multă, am faptă și mine ți strani, când Takeda vine și mă întrebă, nu vrei să ne ajuți, ducem maninte lucraiți mai dinăuntru, mi-ndui că timini știi compania este mult mai gini. Că toara vără oară când zic ceva, nu-ți minduiesc, Andreea va vindă ninga un contract. Ți le zic, știi că este de ei, că mine lucrez de compania aici.
Ești dinăuntru și știu Nu că dinăuntru. și simferul tău este și simferul alta chestia sau ali altă emburlăchiti care lucrezi. Este cam alicșor de estul. Tama, este cam alicșor și mi-are care. Nu am rămași 7 meși de lucrătoare. Mulțumim, ce pot zic. Mulțumim, așa este. Cum spații că lipsești și la universitate să dar ti inginer, scafță-ti calculatoare și actări. Cât se este lucru și nu altul? Catișa ca mini vreau și eu dascaliță. Că părinții mei, dada mea e dascaliță, tatăl meu are bitisită cibernetica, programator și economist. Și tot ne aminteam, țimușat este să lucrez cu cine nici nimeni nu are care îți ved cum aduceaști un lucru nou, cum a creaști tu mintea unui cilemean, unei idei. Și apoi mă trăia așa că îți părea să aminta mama mea, ca times, și că nu mergea ninte aici zănatea este de dascal. Și te spui și așa este, vă auzesc la toți. Tot care am aminduiam. Știu facultatea de la Politehnică, luai modulul acel, te înveață să fii dascăliță. Am diplomă, pot fi dascăliță și tora. Și mama mea, mult mintimenă, zice, tora nu poți negază la școală. Fii studentă, nu-i ți-ai tine locul azi. Hara de mine, neșa, coții. Maș 4 săți, ma tutti 4 săți, clasa țintea. Vă spun că în miturai de acoții ne avut multă hari, cine mea ascultare toate ideile, ți le dă și mine, îi învițai, și era geografie, ți dascaliță mama mea, nu matematică, zori mare, lipsi să înveți de acasă lecția. Ma când ajungi acasă, eram ahând curmată. Ne-aduc aminte că și doi pe scam, și ea stau mi-am rihat, îți mutrez televizorul, ai telecomanda, și așa ca vărăsati după, mi-aduc că televizorul era astăzi. Ne-am telecomandat în mână și televizorul era astăzi. Ahătă energie, ți-ți caftă cilimeanii și ațea du futi mini zua când mi-a pufusi mutresc alarg de dascalimi. Că tot făceam facultatea și aveam tu minte că v-am mitor și eu profesoară de informatică. Și așa miturai către programare și de programare udetui programare de îmbârlăchit, de business. Și dacă am învățat și finanțe, și toți, și nici comunicare. Tot așa. Așa ajungi să lucrezi pe finanțe, ți-am dat și altă așa, ca e mai că acolo a dus tinere cât astăzi, mă și tu, mine. I-am avut mult hari cum luași tine cafea pofasi, că fu mult natural. Ora, ved că avem una întrebare de la Diana Tase, care zice cu Sorina, zice, are un moment pe care îl vezi ca acel cama de simasi, care Alexi minduiara-și bana ta. Deci are vreun moment așa cum știi că câte văroare să facă apofasile astea. Sunt mai multe. Un moment este și când stăteam și buram cu Diana, când mi-a pufusit de viniu cu Elveție. Aveam crescută Ghini, lucram pe o firmă ce avea sediu București și alergam mult de luni până vineri ca tu Europa. Și apucai oferta este de la Pricewaterhouse de Zurich. Mi vrea pe mine că aveam stihisit, aveam o specializare de lipsea pe ei. Și mi-mindui vărnam meș. Tot mi-a lăgat, mine ți-am vagin, mă nu vagin, îmi petrecură 3 contracte și eram la un nuntă. Nu mă tață în minte ții nuntă eram, aș știu că stăteam zburam și ziceam, mă, sfug tora, va merisească, nu va merisească, toată taifa mea, oații, și de-am București, tot nu puteam să apufusesc, să stau și să rămân.
îi se spare ghinii, lucrul ți asta mi-a riseaște. Și ne-aduc aminte că stăm Duran cu Diana și masneci nu te arisească ca izorea, nu postitori. Și asta un moment de mare simasiiti mine, că atunci aduci că casti cale ți-o acați, nu-i tot în țivații îți, cum zic, îți alăxeaști bana ti tot în. Și a pufusii de vinioații, prota infuniam zori, că multe lucruri nu sunt ca la noi acasă. Ce zic, nomurile, lumea li mutrește. Și multe lucruri sunt cam, dacă nu știu cum zice stricte, cam strinsi, zicem, sunt cam pe aradă. Nu ati că seam că ți lipsește să dau ahăț păraz, mă snec cu mașina tu centru, ca tu misi hori, misi poli, ca că ți lipsește să dau ahăț păraz ca să parchezi mașina. Are un noimă, că nu va lumea să neagă cu mașina ahăt mult că tacoș și așa nu este trafic. Nu mi-minduiam izorea istă, nu pot să arunc cârpoia, nu este tu sac, am cumpărat și să scrie sac de cârpoi, ciuri, nu te altă. I se părea așa, ești clar, vahibă. La noi acasă băgăm tuiții sac cu cârpoia, luam cumpărat de la magazin, sac de cârpoi. Este că ei nu ar taxă pe cârpoi. Hătaruț, acel sac este taxa. Și până le găsești lucrurile este că arună noimă, timini era frumos zori. Dar apoi a fost chirolul cam aurut ana acel, mi-minduiam ca fi zuami. Și gărini fei, m-am întor acasă. Și așa ca după văran, a cățai de neariseaște, nearisi de protazănatea, ți-o făceam, și nearisiși că nu im n-am ahăt mult, nu alăgam ahăt mult. Miturai acasă, vași de dauri pe mes, mă vineam când vreau mini. Vineam să-mi ved cu soia mea, alizeam când vineam, nu era scularea țea de tahida, casi luni la ora 4, acasă calea aeroportului, toare-te vineri noaptea. Acel pot zic că momentul de a pufusi sfântul Elveții. Vai vahibul văralt, șmani intima, acel fu... N-ai mai desimasi și acel care... N-ai mai desimasi. Ne-a lăxit bana. Avem una întrebare tora de la Florentina Costa și sleagă niheam de un lucru ți ne-ai zis să știni. Ea te întreabă, ți doar au de adun armânii că oamenii ți bânați acolo, Elveției. Și îmi pare că știni că prota zic că nu au multe de adun, că nu și-o aduc multul, mă amintești să niheam și-o aduc. Tamam, știi, zburării de lucru este că tora vor 2-3 ani când fu campania ți-au șarmânește țunzeaști și să-mi scânte lucruri ți le avem de adun. Mine se pare că și ei sunt mult pirifani. Noi schimb pirifani, că schimb rămâni, armâni, știne armână, știne rămâni, vană șcutuți, fățem, ne se pare că e naima bun. Vedi eu lucru și la elvețieni. Nu poți zic că sunt naționaliști, dar sunt pirifani ti lucrurile ți le dară și și gine. Le fac și gine. Putem să ținem ți le dară că sunt cam elaborate. Dar apoi mi se pare că avem un soi de tinii față de părați. Ca este igiu lucru. Îl aduni părălul. Mi se pare că rămâne știr să-l adună părălul, știr să-l tinisească, să-l lucrează, vede eu lucru și-aua. Poate să ții că nu sunt ahăt pirifani, poate să mulți avuți și după mașina ți-o ar pe calea nu duchești după amasă. Nu aduchești.
îi se pare că la noi căciunoară nu-i de poașema, tinia de pără și adunarea părăului lo avem de adun. Dar apoi sunt mai multe. Tot arăt că îi se pare că aici caș. Noi facem caș și ei fac caș. Nu facem ciocolată, dar la caș ne udusim gini. Cu tutti cașcavaluri vețelari, niar harima caș de capră, cum făcea Maia, nu am gustat în ninga, cu nici am păni părjilita și cu aliu. Nu, ninga nu alag. Și mai este un lucru, luăm zburătă și noi daule de adun. Ar multi graiuri și ei, ar multi limbi ți le zburăsc și toată lumea știe franceză, germană, italiană, amar și este reto-romană. Puțini oameni o zburăsc. Cu toate este, ne-a zis tot pe tinii, tinii de limba este. E limba oficială, o zburăsc, bagă mult copus ca să facă filme, ca să facă emisiuni cu limba lor, ca oamenii de aici să se simtă apropiați. Sunt tot mai puțini, mai este alții tinii de această limbă. Zori este că noi nu avem un crat ca să ne da apan de aici. Asta este că lumea știe multe de Elveții, ama nu mulți știu că are 4 limbi oficiale și că asta romană, care este una limba cât mică, zicem noi, mică, că nu are mulți zburători, nu? Este Isa cu germană. Este Isa cu germana, care vă zic că este precunoscută și toate sunt aduse și pe reto-romană, toți este carte oficială de la... Dar lipsește să zicem că nu este, Elveția este una federație. Este pe crat, s-a predus tu 4 limbi. Este pe canton, nu ai zburători de reto-romană tu cantonul acel, nu va lua predus. Mine bănesc Zurich, limba cantonului Zurich este germana, maștoația limbă va le afli. Doar toată lumea zburaște și engleză și te ajută, ama pe cantoanii nu s-a predus. Tot ce zburăm noi, doar este la crat. Și cantoanele au și multă autonomie, cum zice. Sunt ilifterii, pot să dare multe cum vor ia la nivel mare de crat, am la nivel mai mic de canton. Are elefterie mult. Mai avem una întrebare, desi afla și armâni Zurich. Sunt. Este și un armân pe care îl știam de București, îi vinea și pe la Suțată, Nicola, va fi știți voi. Dar apoi a voi tihea după ce faci filmul acel de înscrisire vără 2-3 rămâni fârșiroți de grec. Nu le-am cunoscut văroară, mă avem zburată pe Facebook și... Filmul acel Nicțiu la drag și armânește. Și îl vizură pe armâna mea media, nu știu mai era armâna mea media, îl vizură pe Facebook și ne-a îngrețiră, zburăști dip ca noi, zburăști dip ca Maia mea. Fu așa ca un ciudii, că ei zbura și nu zbura gine, mă vizură un feată de ilichia lor, ce zburaște ca Maia. Și apoi a avut și un soț la Deloitte. Nu, după îl cunosc pe mine, numai mea nu spune că și eu rămână, mai el... Asta vreau să te întreb, Dora, că numai ta, de Alicia, nu pare armânească. Andreea Popescu. Aici nu pare armânească și nu este deosebită. Nu e Ahoria aici. Nu e aici Ahoria. Are o istorie mușată, că e numai de la tata, ți era soi de prefț. Și tu ar bine și pleasa, mine mi-nduiesc că, nu am găsit eu vama, mi-nduiesc că era papa Vasil, papa Nicola, papa
toți aici și când îți deschiseră școlile, mi-nduiesc mine că o alăxiră cu tot curentul ți erași tu rămâni, tu Popescu, că să-mi veniți de pleasa, să-mi veniți Popescu. Adică mama să-mi tase, ma o alăxiră, era Zega. Un funcționar, un om, nu știu cum să scrie Z și să-i tașul al Zega, numai ta-i tasetor. Și Andreea mea cheamă că fui prota fumeii de ficior, tu parei al tata și papul era Andrei, mea cheamă Andreea. După pap. După pap. Nu am alt frat că master așa, valea chema Marin, ca pe muma Marina. Așa este. Zână niham țiva de taifata, zicești de Afendi, că este economistul, că fu școala cibernetică prota, dar apoi... Tamam, dar apoi Alexi către economie și sunt de Albania, sunt fârșiroți plisoți de pleasa. Eu dusă pleasa, mare care ne-am. Muma îmi pare că era de Curceau, e tot de pleasa. Nu, tot de pleasa era. Și apoi, adică mama mea sunt de Țgărție. Poate cina, ună coară ținuma ta iasti și mai adică Caterina. Se aflară a mei păpă indică tati bânară pipera și adică mama nisipare. Mine a crescut, n-am misat din nisipar și pipera până a căță mama mea zănati București, că maninti știți cum era, nu puteai să te alăxești lucrul când vrei tine, eu te liga comunismul acolo și de-aia până stihisea un alt lucru. Eu te liga cratlu acolo. Eu te liga cratlu acolo și de-aia. Asta a crescut, n-am misat de pipera și din nisipari. Tora că zburăm de taifă, vreau să spun nică nu are haristocă vruș de oadraș mobetesta, că știu că este una stămână cam azori de taifa ta și vreau să zic nică nu are haristocă vruș de căputuș, că vruș zin să zbrăși cu noi. Să știi că mi minduie mult și mas nu aveam dat apofusea va mi minduiam să făceam cam amânat. Să-și îndeți zborul și lipsește să zburăm. Nu avem una stămână, ți-o chirum teta mea Evangelița. Cosurinea mea rămaseră fără doi părinți tora și minduierile mele și a noastră tuturor necătă ei și sunt și ei și tanti Evangelița tu sufletul nostru și ne rugăm tia. Dumnezeu să-l iartă și nu are, lângoarea este, ți iaste pe lumii tora pandemia, vă pălcărsesc pe toți, aveți angătan, nu-i și cai, îți intră în casă cu oameni de la care nu te minduiești. Așa este, lipsește tot să avem angătan, că este un chiro cam azori. Cam azori. Cum te uidisești tu Elveția? Achi că si decideți că până tu soni șchiroloții câte văroară nu este atât bun și nomluții câte văroară este multo prins, cum se zice. Până tu soni te uidisești cu... Te uidisești, n-are hari că când de tot înapoi niheam așa cam cum zic mine, by the rules. Savură hari nomurile și... Savură hari nomurile și lucrul este mai îndet zborul vă-l fățem, zățem țiva, scriu va țiva, hai să-l fățem. Când spunem un lucru că ieni amaxea la ținții, ieni la ținții și tot așa, sunt pe sufletul meu și n-are hari bana oații, este cam mai isihi timini. Ți poză, nu toată lumea e faptă de are bană. Mă sunt și multe alatus, că lumea dăți, elvețienii sunt mult arăți. Și așa este, sunt mult arăți, cu xenghi. Când acasă de te cunosc, și lipsește mult până te cunosc, îți deschid către tine. Ei zic ei că sunt canuțele, care coaja tare.
Așa e asta, nu poți faci. Noi him altă soi, him cam a deschiși. Gine, hai să minduim așa. Rămâni himahăt puțăni că mă te aduni cu un rămân iuții două, e fratele tău. Îl iai în casă, cum ziceți, mai să noi ți-ți bați pe masă, taicile mea nu-și faci de mâncare. Am zis că nu! Nu e alt lucru. Ei sunt lucrata lor și vreau să minduim că ți sprijiniți la sută de duniaua ți băneața oa sunt xeni. Te ceva să ai niham tini, ti cumbănează, ti hările lor, ti tuti nomurile și așa mai știu de aisti. Va să ai tini și va să ai tini te achicsești cu ei mult gini. Mine mi-are hari tora. Va vedem. Așa este. Va vedem. Cum de și știi, ca nu are un apofasi, nu poți să știi, eu te duci bana, că știi de da a hurhiș inginer și mai că până soni nu adrașmaș a este lucru, am învățat și alte limbi, să zicem. Am învățat să zbură și alte limbi și ajungi lucrez cu finanții, ți ziceam că vără oară nu va fac. Că îl muteam pe tata cum s-a luptat cu toate balanțele, ținut de dea, tu ieșeta de mes, tu ieșeta de ani și ne-aduc aminte că atunci o ducea și țigara, mutream așa la el că tânăr, ziceam, mini, vără oară tu finanții, nu mi lipsește tare lucru. Și mea că mutream, am vreo 2-3 ani, mutream, alutusii mini de ajungi lucrez tu finanții. Tot la sudosire gine lucruri, adică ai să companii ți lucrezi știi fac minim, nu e asta operațional, nu am zorii când zbitisești mesul, e altă lucru. Asta este gine, asta e un lucru bun, că ca fioră poți să ai Crăciunul, poți să ai... Sărbătoarele, Paștele. Așa este. Ai vreo urnimi, ti vași aței țitora acață universitatea, aței tinerii țitora acață universitatea și vași sminduiescu la un zânat, la una carieră, i ți vor să dară, ți aprucheaști prota, ți-a învățaști prota, să dară inginer, să dară altul țiva. Ai vreo urnimi, țiva ți vrei știni savză, anda acățai universitatea? Nu văd țiva nou, mini-minduiesc că toți tinerii tora știr. Naima mare simasia este când acați una cale și nu minduiești ca este va hibă idia cale ți o ai până va ieși la pensii. Nu este lumea este. Nu poți dăți că mini și mas vezi net să înveți calculatoare. Ți va înveți din acolo sculii, limbajele de programare pe care le înveți. Poate hibă toate altele tu care va lucrezi tu dați ani de și încolo. Lipsește toată lumea că ți lipsește tot să înveți. Mai mult, lipsește să ai ochii deschiși, îți vezi că te iunea de lumea, ca știni să te duci că taco, și nu ți va de cherzănatea peste dați ani. Tivă robot, tivă cașteți altceva. Tot în lipsește să mutrești unet, să mutrești calea. Mutrește și să înveți. Și să înveți, tot în să înveți, mintea deschisă. Minim una, mi-aduc aminte că lucrarea hăt mult și mi minduiam că tunară, ți le fac lucrurile astea, când va mă ajută pe mine? Și așa, după țea că ți-ai de lucrare că vă reținți 6 ani și îmi vinea tu cașteți alt moabeti, țiva ți-a învățat tu un alt proiect, mi mindui, te-ațea. Nici un lucru ți-ți scade tu mână să nu înveți, nu ne-a zicirut. Maș că te faci să îți deschide mintea către tu altceva, caftă să te găsești față. Și nu trește neazi lumea. E mult îmi și-ați zicești că înveți ceva și se pare că tițiva nu te ajută și că tițiva nu este și după aia trec 2-3 ținți ani și zici, Te-ațea nu scoase dumiță în cale lucrul acel ca să știu toia peste 2 ani. După aia ca fi experiență, ca fi lucru ți l-am învățat și după aia sleagă. Nu-l folosești
Tamam. Avem una întrebare de la Vio Crăciun. Câte limbi zburăști? Nu atât multe. Nu atât multe. Zburăsc limba de la Dada, zburăsc românește, zburăsc românește, engleza că lucrez pe engleză, franceză ghini și germană nu atât ghini. Nu mor de foame, mas mi bagă vers neamintul părazei pe germană, nu vă pot fac lucruri, ți-l fac toia. A câte înveți germana când mi mutaiaua. Nu zburam aproape aici. Adică seam ceva, că aveam lucrat cu germani tu alte proiecte și auații mea că ți-ai să înveți. Zburăsc, nu poți zic că nu. Mă lipsește snegla am mașina la garaj, la service, la magazin, îmi zburăsc. Nu așa pe business. Tora, Andreea, noi tot întrebăm oaspeții noștri anda zbitește moabeta, anda naprokem de bițită, 3 întrebări. Prota este, care este zborul armânescu ți țari hari? N-ai mai mult. Desi ai... Am zis întrebarea este că mă trei moabeta cu Iancu și de atunci tot mi gândesc, hai să o aleg. Și sunt multe zboare, mă apropo că îmi vine tu minte când mă întrebași pe Iancu, fu Sivdai. Mi se pare un zbor așa mai mult de vrere, mai mult de... e așa de suflet, de inimă, așa un zbor cald și mine zic că te mine Sivdai este. Sivdai de lucruri, de oameni, Sivdai de taifă. Bun, Sivdai maca este zborul. Tora, ți cântic țari hari. Zori cu cantițele, că nu para când mă le ascult cu mare harau. Toate cantițele armânești, românești. Când sunt cantițele cu care a crescut, ațeale te-a giocare, tamam, așa aproape de suflet sunt cantițele polifonice fărșirotești. Când au pe YouTube, când bag câteva oară, zicem, ia bagă-ți stolia tine, ori bunățoara pe curare, ni se face peru hiri-hiri, că mini apucai zălile ațeale, de moabețele ațeale, de păpăini anoci, nu avea casetofoanii, nu avea video și sculau un cântic, aici era haraua. Aconi se face peru hiri-hiri. Stau în zutul livadi, îl cânt ninga, când cântă el fara, stau în zutul livadi, cum zic mine. Aici sunt cânticele ce sunt aproape de sufletul meu. Și apoi am un cântic ce îl cântam când eram mică. Ca oară când aprindeam soba iara cu papa meu de la Pipera, cântam Feată nică nu-i terări. Ninga, văd că eram cilimeani, se pare ahăt un lucru. Dapoi Maia, Dumnezeu iartă, de către mama și avea o boață mult mușată. Nu cânta ahătul mult, mă când cântam tot la miciu, ziceam, ți mușat cântă Maia. Și nu, ca nu are nu cânta și știi, andarea nică pe sipsesc cu cântai. Doar aici nu ne-o dea de Dumnezeu. Cânt, am îngătat să nu mi-am de multă lume. Bun, și tora, ți măcare țari hari. Vră măcare armânească ți țari hari? Peperițele, totiranii cu tomate și cu niheam caș pe supra. Niheam caș. Tora am un borcan, ți va mă seara aici să țin eu petrecut mama. Toate sunt bune, mațeale ți le face mama mea, ahăt dulci cum sunt tomatele, nu le face văr. Dar apoi pită de praș, pită de verdă, ațeale le fac și mine, milea câte oară mi se da de pită de caș, pită de verdă, o fac. Acasă de tind pături și fac pită, și-ți fac. Manu ghini pita la mine, vă lipsește să o fac mine. Manu ghini pita la tine, o dar tine tu Elveție. Hai, este asta. Mulțumesc. Să Hrisosescu mica noară Andreea, ti mobeti.
și că ne dăsești niham cum să adrăm noi sim ca tine anamisa de dau domenică, așa gini. Nu știu, mai gini, aici este ți fac mini și ți minduiesc că vă ajută. Mine vă hărăstusesc că mi achimat au ații, cu toate că nu știu faimoasă, ma știu armână, știu rămână. Și hărăstusesc la motritori, minduiesc că vă ajută moabet aici, ei nu m-aș feați-mi hazi și tot gini. N-am dăm limba. Tot este gini să zburăm, să avem, să ne întrebăm văroară cum zăți la este zbor, cum zăți la lantul zbor și va să le căftăm de adun și va să le aflăm. N-ai mă mare frică aici de fu. Când mi întrebă Flori, vrei să faci moabet aici, mi gândeam, Doamne, cât izboare valutusesc. Vanghina nia tot izboarele tu minte. Minduiesc că nu fecea hătia latusi și tiațeale ți le feci și vă rog să mi iertați și am lipsit acolo cum zăți la zboară. Așa este și vrem să învățăm de adun. Vrem să învățăm de adun, să învățăm limba maninte. Haristoșa mutritorilor și zură cu noi la este moabeti, joia la antă ți hini de la ora 7, iar va să avem altă moabeti cu alt oaspi, așa că ma să aveți oareși mirachi să mutriți și joia stămâna la antă. Hristuseri și a tuturor aților ți adară ca fioară a este moabeti din apoi, ți nu-ți ved, ți Maria cu Cliciu, ti Floricostea, ti Vio Cârciun, ti Maria cu Cliciu Cârciun, și Hristusea tuturor și vă ne vedem joia carihini cu alte oaspi ca să apruchem iara, să cățăm iara să învățăm armânește. Bună seara bună la toți! Oară bună, armânesc cu gine!